Bună dimineața! Astăzi vom vorbi despre exercițiile de cultivare. Personal, iubesc plantele foarte mult. Cred că sunt mult mai avansate spiritual decât ne putem imagina. Copacii și oamenii nu sunt foarte diferiți din punct de vedere energetic. Copacii au rădăcini și nu se mișcă la fel de repede ca noi, oamenii, dar suntem asemănători în multe alte moduri. Din acest motiv, am ales să denumesc practicile subliniate în cartea, în metoda Kitrain, exerciții de cultivare. Exercițiile de cultivare sunt concepute pentru a crea progrese cuantificabile. Trebuie să vedem unde suntem și unde mergem. Fiecare exercițiu este menit să fie experimentat de cititor, de practicant, cel puțin o dată, cu scopul de a vedea și de a simți beneficiile practice ale acestui exercițiu. După experiență, sigur, practicantul poate să aleagă să includă această practică în viața lui sau a ei. Finalizarea unor exerciții de cultivare poate dura săptămâni sau chiar luni, deoarece implică perfecționarea anumitor mișcări, de exemplu când practicăm Tai Chi sau Qigong sau Bagua. Alte exerciții de cultivare necesită schimbarea obiceiurilor vechi în alte obiceiuri benefice pentru sănătatea noastră. Toate exercițiile de cultivare sunt menite să ne crească nivelul general de energie, nivelul de Qi, care sigur duce mai târziu la o sănătate mai bună și îmbunătățirea aspectelor mentale, emoționale și sigur fizice. Toți oamenii de știință, celebri, artiști, lideri internaționali, au în comun o calitate umană, unică, curiozitatea. Sper din toată inima ca această metoda Kitrain, să vă stârnească curiozitatea de a învăța și de a practica. Până la urmă, dacă nu sunteți curioși, sigur, nu veți încerca niciodată ceva nou. Vă doresc o zi excelentă și sper să începem să cultivăm împreună.